Bună ziua tuturor! Dragilor, Costel Ciobanu este numele meu și aș vrea să știi că vreau să împărtășesc câteva lucruri cu tine, astăzi fiind în 11 februarie, iar pe 14 februarie, duminică, avem un seminar online, Connect, pentru toată lumea care dorește să participe. De aproximativ un an de zile, iată, se face un an de zile de când activitatea s-a mutat, se desfășoară la nivel planetar online. Ne place, nu ne place, asta este. Foarte important dezvoltarea personală. Acum, în aceste momente, când informația abundă pe internet și în mediul online, e important de unde îți iei tu educație de a merge într-o anumită direcție. Vedeți, crize au fost, sunt și vor mai fi. Am studiat crizele, m-am uitat la câteva articole, cam din 1950. Sunt la 10 ani, plus minus un an, doi, câte o criză. Acum avem o criză și ei spun că este o criză sanitară. Acum este o direcție indusă a fricii, să te facă fricos ca să devii mai ascultător. Eu aș vrea să-ți trimit acest mesaj să te fac mai curajos, mai îndrăzneț, mai cutezător, mai sănătos, mai voios, mai zâmbitor. Dar toate lucrurile astea care eu ți le-am spus, ele nu pot veni din senin. Ele trebuie să vină de undeva. Și mie nu mi-ajunge putere să pot să fiu cu tine sau să te entuziasmez tot timpul, pentru că și la mine se descarcă bateriile. Și de unde mi le iau eu? Din surse în care eu cred. Și aceste surse sunt de la firma de consultanță Network 21. Colaborăm cu ei de 23 de ani. O parte dintre voi mă cunoașteți, ne cunoașteți și am mers împreună la seminarii. Categoric ne lipsesc și om vrea să mergem înapoi, în săli. S-or putea, nu s-or putea întâlni oamenii, nu știu. Acum eu folosesc ceea ce avem ca instrument. Iar instrumentul de la Network 21 este Connect. Connect, conectează-te, pentru că direcția în care merge acest model de întâlnire este unul bun pentru tine și familia ta. Nu e bun pentru altcineva. Vezi, în mediul online sunt foarte multe informații. N-ai cum să le verifici. Nu știi despre oamenii ăia. Duminică vom avea o întâlnire în care oamenii care își vor expune părerea, opinia, din experiența proprie, cum au trecut prin aceste momente mai delicate și ai putea să treci și tu. Noi ne-am cumpărat bilet. Noi ne-am cumpărat bilet pentru Connect și ne-am cumpărat și pentru weekendul seminar din martie. Dar tu cum ești? Unde ești? Ce faci? Cum îți prioritizezi lucrurile de care ai nevoie, atâta nevoie să mergi înainte? Prin aceste vremuri tulbure, intersecții, schimbări de multe feluri de a acționa, de a trăi, de a mânca, de a ce mânca. Pentru că în Connect nu e vorba numai despre a face bani. E un stil de viață, cum să arăți, cum să gândești, ce să faci. Și sunt lucruri 100% adevărate, pentru că am verificat peste 23 de ani acest sistem. Nimeni nu vorbește dacă nu are o experiență și nu câștigă bani din ceea ce promovează acolo. Acești oameni nu învață noaptea și vine ziua și îți spune ție acolo. Nu, sunt verificați. Sunt testați. Încrederea este totală în cei care vorbesc acolo. Totală. Vedeți,
acum în aceste momente se pune bază mare pe dezvoltare personală. Ceea ce pui în căpușorul tău nimeni nu poate să-ți ia. Și ai grijă ce pui, pentru că dacă bagi gunoi, n-are ce să iasă decât gunoi. Dar bagi lucruri bune, vor ieși lucruri bune. Merită mai mult decât tu îți imaginezi astăzi. Merită. Ia legătura cu persoana care ți-a trimis acest video pentru că te cunoaște, mă cunoaște și pe mine. Avem încredere unul în celălalt. Toată lumea care are un cod de EMOI își poate deschide o aplicație gratuită 30 de zile pe n21mobile.com. Îți descarci aplicația N21 Mobile, îți cumperi un cod de accesare în Connect, îl accesezi și duminică poți învăța din acest seminar. Un singur cod poate să vadă 3 telefoane, 3 device-uri sau 4. 3 sunt mobile, telefon mobil și al 4-lea este un calculator. Interesați-vă, după 30 de zile se închide această aplicație, dar rămâne activă. Următorul seminar îți poți cumpăra din nou un cod și poți să vezi acel seminar. Cu ce te ajută aceste seminare? Aceste seminarii te ajută, în primul rând, să te menții și să ai o direcție și să mergi înainte, să nu cazi jos, să nu te duci de tot jos. Pentru că la ce informații există acum, mai peste tot, chiar și le vezi unele lucruri, nu sunt dătătoare de speranță. Iar aici speranța există. Și este o speranță cu rezultate, nu este o speranță deșartă. Mă bucur că am putut să vorbesc un pic cu tine. Ia-ți un bilet la Connect, ne vedem la Connect, să sperăm că vei fi acolo și vei învăța și viața ta se va schimba din ce în ce mai bine, cum de multe ori ai auzit-o din gura noastră. Toate cele bune, la revedere, ne vedem la Connect!